Hei, salutare! Bine ați revenit pe canalul meu de YouTube. O să revin cu un videoclip. Deci în videoclipul anterior pe care l-am postat pe canalul meu de YouTube am vorbit despre acest Audi și anume faptul că merge foarte relaxat datorită faptului că are un motor destul de mare și anume motorul de 2.7 litri V6, da? TDI. Și mulți au zis, bă, dar ce cu motorul ăla, că mai degrabă luai 3000, că mai degrabă luai 2000, că ce să vezi, că asta fiind cutie automată, dar cutia asta automată fiind multitronic, acești de pe 2.0 TDI și că ăla e mai puternic și ce să vezi, domnule, că are putere de 2.0 TDI și plătești impozit de 3.0 TDI și așa mai departe. Și astăzi o să vorbesc despre acest motor și o să fac o mică comparație între motorul de 2.7 și motorul de 3.0, da? Haideți să vă arăt și motorul. Așa. Deci, aceasta este mașina. Oricum am mai prezentat-o și pe canalul meu de YouTube, da? Evacuare dublă, reală. Echipare este S-Line, da? Are culoare destul de interesată, e un albăstrui așa. Astea sunt jantele 225 pe 40 pe 18, ăștia este trierii, da? Așa. Și haideți să vă prezint motorul, da? Așa, uitați, acesta este motorul, da? Ziceți-mi voi care este diferența între ăsta și motorul de 3.0, plus că mulți au zis că motorul de 2.0 este net superior acestuia, da? Dar haideți să revenim la interior, că este destul de zgomotos. Însă, ca idee, ziceți-mi voi dacă un 2.0 este mai bun și mai calitativ și mai fiabil decât acest motor. Adică e ca și cum a zice că 2.0 este mai fiabil decât un motor de 3.0. Și acum o să zică, cum? Stai alea că tu ai 2.7, de ce 3.0? Păi la bază, ăsta de 2.7, bine, exceptând cutia asta, că faptul că e o cutie pus pe acest motor, mă refer, e multitronic. Adică ce înseamnă multitronic? Pe românești ar fi CVT, da? Adică nu prea are rapoarte. Adică CVT, acest tip de transmisie CVT îl găsim foarte des pe Toyota, pe Toyota hibrid, poate și non-hybrid, dar cel mai mult am văzut pe hibride, da? Însă, ce este fain la această cutie, nu știu cum se comportă pe 2.0, însă pe acest Audi, da, A4 de 2.7 se comportă foarte fain, adică mimează foarte, foarte bine schimbul de viteze și nici nu-ți dai seama că nu ar avea rapoarte, adică că ar fi CVT. Deci mimează foarte bine, schimbă foarte, foarte bine, adică nici nu-ți dai seama. Adică prima dată când m-am urcat în mașină am crezut că e clasic convertizor de cuplu. Adică am crezut că e Tiptronic sau care o fi de la Audi, da? Și apărea nu îi, dar surprinzător e foarte bun. Adică, ok, mașina de față deci are 250.000 de km, da? Și acum o să zic că, bă, de aceea ales motorul ăsta de 2.7 și nu ăla de 30. Bă, na, întâmplarea a fost așa, însă acum nu trebuie să fugim de acest motor de 2.7, că ce să vezi, domnule, că e ăla de 3.0 net superior și care putere de 2.0. Poate chiar și așa este, da, se zice că are putere de 2.0. Însă, ce este mișto la acest motor e faptul că cu un soft decent poți să-l faci să aibă putere de 3.0, fiindcă la bază atât 2.7 și 3.0 are cum unul și același motor constructiv, adică ați văzut, sunetul e la fel de 3.0, construcția motorului la fel, ordinea pistoanelor, distribuția, tot ce vreți, adică e în oglindă de 3.0. Bine, cu mici ajustări în cazul acestui de 2.7, da? Cu mici diferențe, dar absolut insesizabile. Mecanic e oricum același motor, da? Plus avantajul acest motor, faptul că nu are scurgeri între V-uri, adică chiar la care 250.000 de km se prezintă într-o stare foarte bună, nu are schimburi de nu are scurgeri între V-uri, da, la termoflot, e o problemă clasică de care este știută. Distribuția a fost schimbată, adică oarecum putem spune că este un motor ca nou, adică se prezintă ca un motor nou, deși are 250.000 de km. Și faptul v-am zis, cu un soft, acest motor de 190 de cai putere, puteți să-l duceți lejer la un motor, aproape de puterea unui motor de 3.0. Dezavantajul acestui 2.7 e faptul că vine doar cu tracțiune față, da? Nu avem 4, nu avem nimic, da, din păcate, adică și puterea o pune destul de greu, mai ales la plecare, însă în mers
oarecum nu mai simți nevoia unui 4. Însă, într-adevăr, motorul de 3.0 este mai superior, da? Este mai superior față de acest motor datorită faptului că are 4. Din prisma mea, din punctul meu de vedere, da? Că puterea, cu un soft îl duci la puterea de 3.0. Și acum, ca recomandare, vă recomand acest motor sau să vă duceți la 2 litri când are puterea acestuia sau să vă duceți la 3 litri. Depinde de voi. Dacă găsiți, cum a fost în cazul acestei mașini, a fost prețul ok, motorul într-o stare foarte bună și mașina tehnic și se prezintă foarte bine, deci nu fugiți de acest motor de 2.7 că are fiabilitate de 3.0, fiindcă prin prisma construcției este oarecum același motor, da? Cum am mai zis-o, cu mici diferențe, da? Să se înțeleagă. Așa, deci nu fugiți de acest motor, fiindcă este un motor foarte bun. La fel ca de 3.0, este nesuperior ca fiabilitate și ca putere și ca cum se simte față de ăla de 2.0. Și mulți au zis, bă, dar la fel stă și, cum am mai zis în videoclip, că bă, stă mașina foarte relaxată la 1000 și un pic de turni. Și a zis, bă, dar așa stă și la mine la 2.0. Într-adevăr, însă feeling-ul la pedală nu este același, mai mult ca sigur, adică aici doar ai atins un pic accelerația, da, pedal de accelerație, deja mașina face viteză, fără fără cel mai mic stres, da? Efectiv, simți că nu depune efort. Asta e avantajul unui motor mai mare. Deci, pentru mine, acest motor este unul foarte bun. De 2.7 nu am avut nicio problemă până în momentul actual. Depinde de voi ce motor vă doriți și ce buget aveți. Atât am avut de zis pentru astăzi și vă mulțumesc fain de vizionare. Numai bine, pa, pa!